Salut, prieteni, și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Continuăm aici adăpostul pentru căluți. Am rămas data trecută aici la acoperiș și hai să dăm drumul la treabă, na. Haideți și voi cu un like, două acolo, că să fie frumos. Și hai să dăm drumul la treabă, să continuăm cu... Am mai făcut eu ceva slaburi, așa că go! Two, three. Would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same? Oh yeah, if I saw you in heaven. I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Would you hold my hand if I saw you in heaven? Would you help me stand? Oh yeah, if I saw you in heaven, I'll find my way through night and day, 'cause I know I just can't stay here in heaven. Yeah. Time can bring you down, time can bend your knees, and time can break your heart. Have you begging, please, begging, please? Oh no, no. Oh, oh. Beyond the door, there's peace, I'm sure, and I know there'll be no more tears in heaven. Would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same? Oh yeah, if I saw you in heaven. I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. 'Cause I know I don't belong here in heaven. Băieți, am terminat acoperișul. Vedeți și voi, n-am pățit murca, să-l vedeți câte frumușel. Uitați-vă și câte frumușele. Simetric, știi, tata, normal. Așa că trebuie să ne facem, să facem pe aici, să punem niște gard și tot ce mai trebuiește. Băieți, a revenit Maria, a revenit acasă de la bunica ei, așa că vreau să-i fac surpriza, chiar dacă nu este terminat acest hambar. Revin după ce intru cu ea. Băieți, prieteni, uitați ce pe cine am adus pe joc, pe mapă, pe Maria. Bună! Așa, Hai Maria, hai să-ți arăt surpriza pe care ți-am pregătit-o.
Haide, vină după mine. Uite acolo în față, ți-am pregătit pentru tine și pentru mine normal, pentru căluțul tău să nu mai stea afară. Da, e frumos. E frumos. Mulțumesc, sper că îți place, da? Îmi place. Bun, așa că mai avem de lucrat la Aici el. ușa? Sau unde e ușa? Nu, acolo nu o să fie ușă, o să fie o singură ușă, n-ai pe unde intra cu calul pe acolo. Da. Așa că noi o să mai lucrăm un pic la el. Trebuie să faci de Ce asta să facem, uite așa, peste tot, să fie la tot frumos. ăsta? La toate stâlpii, Hai că mai chiar. așa. Cum a fost la bunica Maria? Bine. Ce-ai făcut la ea? Ce-ai făcut pe la ea? Cum te-ai distrat? Bine. Ai fost cu caprele? Da. Auzi, băieți, am fost cu caprele. Băieți, hai să-l privim și din partea asta lantă. Ziceți voi că ne arată super tare. Dacă vă place, nu uitați să dați și un like și ne vedem data viitoare. Data viitoare când o să o revenim, asta după Paști, o să vedeți făcut 100% cu gard și cu tot ce trebuie. Așa că, pa, băieți! Pa!